Salut! Sunt Dragoș și astăzi vom vorbi despre sinonime și antonime. Sinonimele sunt cuvinte care au sens asemănător, de exemplu bun, milos. Antonimele sunt cuvinte cu sens total opus, bun, rău. Aproape pentru orice cuvânt putem găsi măcar un sinonim, un alt cuvânt cu sens asemănător. Dar nu orice cuvânt poate avea un antonim. De exemplu, cuvântul galben poate avea sinonimul auriu. Tricoul este galben, tricoul este auriu. Însă, pentru cuvântul galben nu avem antonim. Culorile nu au antonime, în afara lui alb și negru. La fel zilele săptămânii, obiecte, nume, etc. Foarte multe cuvinte nu au antonim, însă majoritatea au sinonime. Sinonimele și antonimele țin de context, adică sensul lor depinde de enunțul în care sunt folosite. Să luăm cuvântul bun. Sinonime ale cuvântului bun pot fi gustos, darnic, generos, milos, priceput. Mărul este bun. Mărul este gustos. Bunicul este bun. Bunicul este darnic, generos, milos, priceput. În niciun caz, bunicul nu este gustos. Totul ține de context. Cam atât pentru azi. Ne vedem data viitoare. La revedere!